seara, stimați telespectatori, dragi oameni buni. Invitatul emisiunii mele din această seară nu este un om care să pună degetul pe rană, ci, cum zice proverbul, e bun de pus el pe rană. Avem plăcerea să-l avem astăzi în studio pe profesorul Adrian Pașca, liderul ansamblului Ceatăra din Carei. Și când am spus Ceatăra, cred că toată lumea știe despre cine vorbim și despre ce. Sigur, am putea începe într-un mod foarte clasic. De cum a început Ceatăra, de ce numele Ceatăra și nu Cetera, de astea mai încolo, et cetera, cum era lumea aia. Am vrea să începem cu Patru Deda. Povestea lui Patru Deda de la Iași. Bună seara, în primul rând, Felician și telespectatorilor voștri. Dacă spunem numai Patru Deda este suficient, pentru că noi suntem sub un contract cu cei de la acea televiziune și acea emisiune, la care ei păstrează brandul și ne-au legat prin niște semnături, ca să nu dăm detalii foarte multe. Ajunge dacă sunt Patru Deda și cred că toată lumea poate să înțeleagă. Ce vorba și despre o izbândă. Exact. Și sperăm să trecem mai departe și de acolo încolo, după ce se termină emisiunea, vom putea vedea mai multe despre acel concurs. Interesant este că un ansamblu tradițional, cum este Ceatăra, se află într-un oraș care de fapt nu se află în zona Codrului. Careiul nu este în zona Codrului, este un oraș cosmopolit, dacă vreți, cu populație majoritar maghiară. Voi înșivă, la rândul vostru, nu sunteți codreni. Și cred că cu atât mai mare a fost efortul vostru de a păstra autenticul. Știu că și instrumentele la care cântați sunt făcute de voi și mai știu că mergeți în foarte multe turnee în străinătate în care faceți cunoscut această muzică extraordinară a Codrului. Care este impactul? Acum, dacă înșira în toate orașele în care ați fost, cred că mai ușor ar fi să le înșiri în ele la care n-ați fost. Ați umblat în toată Europa și văd că sunteți invitați permanent peste tot. Și e clar că te cheamă cineva odată, dar dacă nu le-a intrat la suflet, occidental nu te mai cheamă în veci. Care e secretul că voi sunteți, cred că nu există, celelalte ansambluri din județ, toate, nu au atâtea ieșiri în străinătate câte aveți voi? Care e miezul? Care e secretul? Miezul. Așa este. Nu suntem codreni. Careiul nu face parte din nicio zonă folclorică. Și totuși. Nici Codru, așa este. Multă lume îmi reproșează: Adi, ce promovezi tu muzica codrenească când tu de fapt ești moț? Pentru cei care nu știu, trebuie să spun că părinții și bunicii sunt veniți de la Poiana Hori și Albac, deci din inima moților de acolo, și eu le răspund totdeauna: nu neg originea mea și sunt mândru că sunt moț, dar am preluat această zonă folclorică de la domnul Dumitru Ederan. Și când el a sădit exact, el Codrul, a sădit Codrul în Carei. Deci Mitică Ederan a sădit Codrul în inima Careiului. În inima Careiului. În inima spirituală a Careiului. Așa este. Și noi ce facem este de fapt să ducem mai departe ceea ce am învățat de mici de la Dumitru Ederan și bineînțeles că putem să cântăm și moțește dacă trebuie în spectacole sau dacă ni se cere. Dar noi vom promova doar zona Codrului. Așa este, suntem foarte solicitați atât în țară cât și în străinătate. Chiar povesteam la oră la niște copii, zic că mă întreba pe unde am umblat și ce am făcut. Le-am zis numai pe scurt vreo 10 capitale europene. Zic, nu mai enumăr celelalte orașe pentru că mi-ar trebui mult timp până le-aș înșira. Avem o agendă foarte, foarte încărcată. Anul ăsta am avut foarte puțin timp liber și weekenduri libere. Într-unul din ele am fugit în concediu pentru că și familia trebuie să o pun pe primul plan și neapărat trebuie să mergem și în concediu în fiecare an. Și atunci mă întreabă foarte multă lume când mergem undeva: Adi, tu cu cine vorbești să te cheme? Și le spun: eu nu vorbesc cu nimeni să mă cheme. Ei mă sună. Bine, dar atunci cum faci ca să ajungi să te cheme? Evadă, exact, exact. Și le-am zis: secretul este unul foarte simplu.
sunt niște reguli, dacă le urmezi, poți să ai succes. Am zis, domnule, când prezinți ceva pe scenă, trebuie să fie de o calitate la care lumea să zică, wow, și să zică, da, pe ăștia îi vreau și eu acolo. Pentru că niciodată nu știi cine te vede din public. Tu nu știi cine participă în public. Și de aia eu totdeauna sunt de părere că și dacă sunt 5 persoane în public, trebuie să cânți la fel de bine ca și cum ar fi 5.000. Pentru că, exact pentru acest lucru, nu știi cine te vede. Povesteam cu niște prieteni de-a mei foarte buni, care au o formație de muzică ușoară și la un moment dat au participat la un spectacol într-un club din Cluj. Așa să vă dați seama, nu știu care a fost vina, că n-au participat foarte mult, au avut un singur spectator. N-a fost nicio problemă, ei și-au făcut treaba exact ca și când ar fi fost clubul plin, dar acel spectator era un impresar. Și asta vreau să subliniez. Niciodată nu desconsidera publicul. Nu face un spectacol de calitate mai slabă de aia pentru că sunt mai puțini. Că nu merită. Că nu merită, exact, totdeauna trebuie să performezi la capacitate maximă. Și am zis celor care ne întreabă cum îi să faci. Domnule, ceea ce faci, fă la nivel serios, fă la nivel profesionist și de acolo încolo să vezi că toate se vor lega. Multă lume îmi zice, Adi, ți-e foarte ușor. Dar zic, de ce? Păi uite, sunteți chemați în stânga, sunteți chemați în dreapta, aveți foarte multe manifestări. Zic, și v-ați creat un brand, dar zic, acest brand, ca să fie creat, la anul vor fi 15 ani de când este ansamblul Ceatăra. La început nu ne-a fost ușor. Atunci, este adevărat, căutam și eu manifestări la care să putem participa, poate nu chiar autoinvita, nu făceam acest lucru, dar făceam o ofertă, exact, să putem evolua. Sunt multe sacrificii, sunt multe lucruri care nu se văd la televizor, dar bineînțeles acele eforturi sunt recompensate altfel. Mai aveți o chestie distinctivă care nu cred că o mai poate egala cineva, și anume aceea că taraful acela al vostru este alcătuit din 3 frați. Da? Din Adrian, din Trebuie Vlad, să te corectez, da? Nu ești la corect. Bogdan, fratele meu, de la bas, a plecat la lucru în Anglia. A fost opțiunea lui, nici n-am încercat. Formula aceasta de trio a fost una familială. Da, familială. A rămas în continuare familială. De ce? Pentru că la bas, la Gordonă, de fapt în locul lui Bogdan, o avem pe nepoțica Teodora, care are 13 ani, deci a căpătat, să zic așa, o pată de culoare ansamblul. Sunt 2 costume albe și unul colorat de fată. Dar a rămas în familie. A rămas în familie. Chiar discutam cu fratele meu, Vlad, ce vom face. Am zis, ok, niciodată nu m-am stresat de ce va urma, zic, timpul oricum le rezolvă pe toate. Sunt de părere să le judecăm calm, să vedem cum se desfășoară evenimentele. Exact așa a luat ființă și ansamblul Ceatăra și taraful. Nu m-am gândit că am să creez acest brand sau am să îl fac. Lucrurile așa au decurs de la sine că a ajuns ce a ajuns. Dar în continuare taraful Ceatăra este compus din cei 2 frați Adrian și Vlad Pașca și Teodora Mihuț, care este nepoțica noastră. Pentru că aveam oferte adică avem colegi care cântă și care ar fi putut veni oricând cu noi, dar din păcate acei colegi sunt implicați și în alte trupe de nunți sau așa ceva. Și atunci am zis decât să rămân eu o roată de rezervă la cineva ca să mă duc sau să nu mă duc în funcție de cum poate fi disponibilă persoana respectivă, am zis, doamne, mai bine investim un pic de timp în cineva pe care putem să-l avem oricând. Și așa a luat... Și o fetiță era un instrument atât de mare. Da, este adevărat, dar acea fetiță este cât instrumentul la înălțime și se descurcă, zic eu, destul de bine, având în vedere că fratele meu Bogdan a plecat la începutul anului, după aceea Vlad a lucrat foarte mult cu Teodora, pentru că este o muncă imensă ca să poți să duci liniile melodice la nivelul lui Bogdan. Este multă muncă, care iar nu se vede, dar se simte. Pe asta spun, pare așa de simplă povestea asta, a apărut Ceatăra acum 14 ani și lucrurile au mers de la sine. Să știți că nu e adevărat, Adrian Pașca vă induce în eroare, n-au mers de la sine. Lucrurile au mers că oamenii aceștia au luat în serios această idee și dacă ar trebui să avem aici atâtea sute de lei, câte ore de repetiții
Sau zile, hai să fim generoși. Câte zile și-a sacrificat Adi Pașca pentru a da strălucire cuvântului Ceatăra, precis că nu mai trebuie să lucrăm nici la televiziune și nici el să mai cânte niciodată. Este ciudată, spuneai Șmoț, în Carei, chiar să zicem că ai avut un mentor pe Dumitru Ederan, nu e suficient doar să spui, dom'le, fac muzică de coduri pentru că îmi place. Și mie îmi place muzica din coduri, dar nu știu dacă aș avea puterea să sacrific o zi, două, ca să... Deci, pe lângă această plăcere, cred că trebuie să fie și o adâncă comprehensiune, adică să rezonezi. Adică trebuie să simți muzica aceasta și se vede atunci când cântați și cred că acesta este miezul de care vorbeați, că sunteți chemați în Occident, tot timpul te sună, păi acum plecăm în Anglia, acum am venit de la Geneva, acum mergem la Budapesta, e un carusel, zic, Dumnezeule, păi dar mai marele vedete mai... Cred că occidentalii care sunt niște melomani avizați în orice domeniu, și mai liniștiți decât noi poate, și care muzică nu văd doar un simplu divertisment sau să-mi pierd vremea în mod plăcut, cred că au sesizat că voi transmiteți ceva. Deci nu interpretați doar corect niște melodii, ci reușiți să creați între voi și public o anume empatie, anume muzica codrului este o muzică atât de rafinată, delicată. Danțul mare, danțul ogrăzilor. Este capodopera muzicii de codru. Este ca și odă bucuriei. Corect. Are o splendoare, melodia aceea, cu urcușurile, cu coborâșurile, cu momentele ei năvalnice, cu momentele ei nostalgice. Eu cred că ar trebui mult mai mult promovat danțul mare, danțul ogrăzilor, pentru că eu cred că dacă Sătmarul ar trebui să aibă un imn folcloric, danțul mare este, cred că, cu prisosință, ne reprezintă, cred că, în ceea ce avem noi mai profund, nu doar codrenii. Și atunci, eu te întreb, în anii aceștia mulți, 14 ani, deci tu erai, când l-ai înființat, extrem de... erai un adolescent. Și acum sunt tânăr, așa că... Nu, am zis, m-am corectat. Erai un adolescent la vârsta la care oamenii își mai caută o identitate, își mai caută un drum. Ai avut vreun moment în care să fi spus, dom'le, nu mai fac, pun jos braciul? Deci, înainte de a forma Ceatăra, cântam cu alți colegi și, la un moment dat, partea unor discuții, am zis că nu mai continui. Dar, oricum, am încă 2 meserii calificate pe care pot să le practic oricând și chiar mă gândeam să renunț. N-am să spun pe post de ce, dar, la un moment dat, eu cântam la instrument. Fratele meu, Vlad, el cânta la vioară. La un moment dat, Bogdan, el era în clasa 7 atunci, și făcea sport, pentru că trebuie să menționez, noi suntem 7 frați la părinți, dintre care 4 băieți și 3 fete, și eu totdeauna așa zic, prima serie și a doua serie. Prima serie, care suntem toți căsătoriți peste 30 și ceva de ani, suntem fată, băiat, fată, băiat. Și atunci eu am început să cânt la instrumente și să duc muzica mai departe, iar celălalt frate al meu era sportiv, chiar a fost sportiv de performanță, a jucat chiar și la Olimpia și la CFR și el a ajuns în străinătate. Vlad a încercat să mă copieze pe mine ca muzician, iar Bogdan pe fratele meu, Lucian, da, ca să fie sportiv. Și la un moment dat, Bogdan și Vlad fiind de vârste apropiate, Bogdan a observat că Vlad, ca muzician, muzicant, are mai mari avantaje decât el. El trebuia să facă multe sacrificii, să fie odihnit, să nu stea prea mult... Rigorile vieții exact. sportive, da. Și a văzut că Vlad are mai multe avantaje. Și la un moment dat, prin clasa 7, a zis, Adrian, nu mă înveți și pe mine să cânt la un instrument. Eu automat i-am recomandat să meargă la domnul Ederan, la Edera să învețe, pentru că acolo ne-am format și eu și Vlad și fiind mai mulți copii, altfel nu, că el nu vrea să învețe de la nimeni, numai de la mine. Și insistând așa, am zis, hai să fie. Eu, nemai fiind cu ceilalți băieți, am zis, hai să încercăm să facem o chestie de asta, un tăraș. Și în anul 2001, Bogdan era mai mic decât Gordona și trebuia așa să țină și să tragă la ea, pentru că, mai înalt. da, acum este mai înalt decât Gordona și
În 2001 am apărut prima dată pe scenă la Zilele Careiului. A fost o chestie la care toată lumea, poai, frate, deci voi aveți și o dată de naștere exactă. Deci la Zilele Careiului atunci am apărut prima dată pe scenă. Știam 2 melodii cu fratele meu Bogdan la contrabas și le-a scrise pe armonia pe hârtie, ok, am tras, dar 2 melodii au fost cântate și am evoluat cu ele. De acolo încolo a început să se nască ideea de ceatăra. La un moment dat, ții minte, chiar tu ne-ai spus, la un moment dat eram taraful Dor, ansamblul Dor, odată ceatăra și tu ziceai că Adrian, hotărăște-te odată, e Dor, e ceatăra, cei, că la un moment dat nu mai știi cei. Și denumirea de ceatăra la ansamblu a dat-o soția mea Simona. Tot ne gândeam cum să-i dăm crenguța, oscilam în niște termeni de ăștia să se lege cât de cât de folclor, de codru, de nu știam exact. Și zice, nevastă mea Simona zice, deci, să nu fie ceatăra. Păi ceatăra, uite, rezonează cu zona de codru, este așa, toată lumea știe de ceteră și de așa, cum se zice la Oșeni, la Maramureșeni. Oricum, zona codrului, deja, când apărem, toată lumea ne confundă cu Maramureșul. Asta e clar oriunde mergem și totdeauna subliniez, domnule, nu este zona Maramureșul, este zona codru a județului Satu Mare, Sălaș și Maramureș, dar este zona de codru. Și atunci lumea încet face distinție. Da, e greu pentru subiști, da, să facă distinția. Corect. Una li cu una. Corect. Corect. Maramureș. Referitor la Danțul Mare, doamna Speranța Rădulescu, care este una dintre cele mai mari personalități, pot să zic așa, în etnomuzicologie, am și colaborat cu dumneai, zicea de muzica de codru, parcă este o muzică aparte, are iz de nobilime, deci Danțul Mare, care este cel mai greu, rafinament. Exact. Da. Danțul Mare este cea mai grea melodie care se poate interpreta în zona codului, dar este și cea mai frumoasă. De ce? Pentru că ea se repetă, dar nu se repetă la fel. Și are o eleganță, deci acum vreau să povestesc și nu este monotonă. Nu, deloc. Deci poți să asculți oricând. Da. Chiar când organizăm niște evoluții ale noastre, zicea doamna Speranța Rădulescu, Adi, puteți cânta Danțul Mare și la început, și la mijloc, și la sfârșit. Deci nu are importanță în ce moment al spectacolului îl cânți, el totdeauna va străluci. Este referențial. Da. Este referențial pentru o manifestare. Exact. Deci este și sentimentul pe care tu l-ai atunci când interpretezi și cânti, acest sentiment nu poate egala nimic și acea satisfacție pe care tu o ai atunci când cânti și dacă vezi că e și apreciat, este enormă. Eram în anul 1993, eram în Geneva cu domnul Ederan, eram atunci la 18 ani și am cântat la Geneva într-o sală la care a participat și Regina Maria. Regele Mihai n-a putut să vină, dar era Regina Ana, exact. Și în sală erau doar străini. Și a început domnul Ederan cu Danțul Mare, și am început acolo noi. Deci numai atât a ținut lung acea notă. Da. Deci în momentul acela toată sala s-a ridicat în picioare. Deci ce sentiment! Deci și acum se ridică părul pe mine când povestesc, deci este un sentiment pe care nu l-am trăit nici în România, din păcate. Și deci am ajuns să... Ați comunicat prin câteva acorduri. Exact. Și deci chiar a fost numai începutul, deci nu ne-am apucat să savureze. Ce limbaj are muzica. Da, și limbaj este universal. Deci nu trebuie să fii neapărat român, maghiar, german sau de orice altă naționalitate ca să înțelegi o muzică. Exact. Și atunci satisfacțiile care le ai din acest punct de vedere sunt tocmai asta spuneam, că inegalabile. Dacă o iei altfel, sigur, să cânti, să faci repetiții pentru un neavenit pare o povară. Și, dom'le, iară repetăm aceleași chestii. Păi, nu că dacă ar fi numai taraf, dar voi avea și un ansamblu de dansuri chiar foarte bun și care a făcut performanță. Dom'le, cum oamenii ăștia nu spun într-o zi, dom'le, gata, m-am săturat, e prea mult, e înrobitor. Deci trebuie să le iubești la modul absolut, ca tu de fiecare dată să te duci la repetiții cu bucurie. Corect. Este foarte important. La un moment dat mă întreabă copiii,
Zice, domnul Adi, dar nu v-ați plictisit să arătați acest dans sau această coregrafie? Îți dai seama acum de câteva generații tot bune. Pe când ești foarte bun, îți pleacă. Vin alții și trebuie să-i formezi. Și zic, nu, mie îmi face plăcere să vă arăt și chiar este o provocare atunci când vin alții noi, nu înțeleg și să le explic pe înțelegerea lor cum să facă acel lucru. Partea de coregrafie am descoperit-o ulterior când am început să facem și ansamblul Mataraful Ceatăra și am descoperit în mine niște metode, adică eu îți explic într-un fel, dacă tu nu înțelegi, găsesc alte 5 modalități în care să-ți explic până înțelegi acel lucru, cum să-l faci. Și asta cred că ține de tactul pedagogic, zic eu. Harul pedagogic. Pedagogia e un har, nu e o știință. Da, așa este și majoritatea profesorilor ar trebui să-l aibă acest... așa de puțin la așa de puțin. După părerea mea, ar trebui să fie primul criteriu de a intra în învățământ sau în o altă formă de predare. Despre asta am putea vorbi noi multe, dar să ne întoarcem. Aș vrea să fac o statistică, dar în acești 14 ani, aproape 15, ai o idee cam câți oameni au trecut prin ceatăra asta? Sunt de ordinul sutelor, nu știu dacă nu se apropie de 1000, pentru că la un moment dat mă întreba cineva, adică câți copii ai tangență? Și le spuneam așa, când am început să fac ansamblul Ceatăra, adică când am început să lucrez cu copiii, erau la nivel de grădiniță, cu grupele mijlocii și mari, cu ăia mici nu puteam să mă înțeleg, erau prea micuți, mijlocii mari și într-o săptămână aveam tangență cu peste 200 de copii. Cu care eu aveam tangență și învățam să cânte, să danseze, deci ceva învățam. Asta a fost la începuturi, când am început, după aia am făcut și facultatea și am realizat că în primul an de facultate, când am avut examenele, eu de fapt nu aveam timp să mă pregătesc, pentru că în acea perioadă aveam o grămadă de sărbări la grădiniță, la școală și atâtea grupe aveam, că n-apucam să învăț. Și știu că tu te ocupi nu doar de Ceatăra, știu că și la Domănești. Da, în continuare sunt și la Domănești și mai nou sunt și la Moftinul Mic. Pentru că bine, înseamnă că se extinde. Se extinde, dar timpul meu este destul de încărcat și trebuie să recunosc că fac din ce în ce mai greu față. Am alte solicitări acum și nu știu să le accept, să nu le accept. Urmează să vedem despre ce e vorba, dar... Știi care e toată chestiunea? În lumea aceasta în care tinerii vedem, și acum cu manifestările acestea care au fost, am văzut de fapt realitatea mult mai... Tinerii în general au preocupări paralele cu folclorul mai ales. Modernismul, Facebook-ul, toate acestea, jocurile pe calculator îi acaparează pe mulți absolut la modul halucinant. Cum reușești tu totuși într-un oraș mic, care este un oraș de 20.000 de locuitori, să aduni în jurul tău atâția copii, atâția tineri? Ce le spui? Cu ce îi atragi acolo? Pentru că tu nu îi duci acolo ei să se distreze și să se joace. Îi duci să muncească, să facă repetiții chinuitoare, să repete bătutul pe picior de 100 de ori. Și cum reușești să-i ții pe copiii aia acolo? Acum pe tine te-am înțeles. Dar copiii aia, cum de nu zic într-o zi, domne, mă duc, mai bine mă joc pe calculator decât să mă tot duc acolo să tot bat de 100 de ori pe picior sau să repet o melodie de nu știu câte ori. Deci... Vorbeam de har. Da, prin puterea exemplului tu poți să atragi oameni în domeniul în care tu activezi. Și aici, acum vreau să mă refer la faptul că acei copii care lucrează cu mine au colegi de clasă. Acei colegi de clasă văd că acei copii care umblă la noi au niște avantaje în plus față de ei care poate nu fac nimic altceva decât să se joace pe calculator. Eu în fiecare an mă duc la școli și spun în clase cu ce mă ocup și cei care vor să învețe gratis, pentru că este foarte important și acest aspect, pot să vină la noi la ansamblu, să vadă și să învețe niște lucruri. Învață fără bani, de fapt, fără bani, deci da. Nu le deci niciun leu? Eu iau salar de la primărie ca să-mi fac treaba. Și eu îmi fac treaba și în afară de aia nimic. Orice deplasări pe care noi le avem cu ansamblul,
copiii nu plătesc niciodată nimic, în afară de banii de buzunar pe care îi iau asupra lor. Că sunt mai mulți, că sunt mai puțini, asta fiecare familie decide pentru copilul lui, dar în rest nimic. Atunci când copiii noștri au tangență cu alți copii care sunt la alte ansambluri sau discută, fac diferența între cei care umblă într-un loc în care trebuie să plătească, poate mai trebuie să-și cumpere și costumul, poate mai trebuie să-și cumpere și cizmele. Și să mai plătească și transportul. Să plătească, exact, și transportul. Eu, de la început, la noi în ansamblu nu s-a perceput nicio taxă. Munca și răsplata lor, atâtor ore de repetiții și obosel și tot ce facem, este modul în care noi plecăm și dăm spectacole în atâtea locuri. Să pleci în Germania, să pleci în Ungaria, să pleci unde am mai fost, în Polonia, în Elveția, peste tot, deci fără să dai un leu, să vezi lumea, să ai tangențe, da. Deci automat orizonturile lor se deschid. Oriunde vor merge acești copii, că vor merge la facultate, că oriunde vor merge mai departe, vor fi niște copii descurcăreți în sensul că nu se vor pierde. Deci, din start, când vine cu mine, la un moment dat trebuie să se descurce, domnule, unde e toaleta? Păi, vin într-un loc în care nici eu nu am fost. Da. Du-te și caut-o. Deci, ești obligat. Da, ești obligat, domnule, ai un buget. Viață, ai un buget. Mami, tati ți l-a dat. Domnule, nu știu cât stăm, așa îl gospodărești ca să-ți ajungă. Dar, bineînțeles, sunt niște lucruri printre care și eu am trecut. Da. Exact. Deci, acest lucru, totdeauna le zic la copii când intru la oră și le spun, domnule, nu neapărat să veniți la mine la ansamblu, dar faceți orice altă activitate pe lângă școală. De ce? Pentru că o să fiți mult mai câștigați. Sunteți în perioada în care voi acumulați cunoștințe, timpul va trece oricum, vreți, nu vreți, dar în această perioadă voi puteți să aveți niște cunoștințe de exemplu care o să le folosiți toată viața. Majoritatea dintre voi, când o să se căsătorească, o să vină după aia la mine și o zică, hai Adi, nu ne înveți 2 pași de dans, că mă însor și nu știu să joc. Alții să meargă să înveți un pic de dans modern. În afară de dansuri populare, un pas de vals, un pas de tango, o chestii, lucruri elementare care fiecare ar trebui să le știe. Învață. Și chiar am avut o elevă, de exemplu, nu o elevă, ci mai mulți elevi care vin de la sate, vin să studieze la Carei și la un moment dat o elevă s-a dus acasă foarte încântată la părinți și a zis, mami, am ajuns în Carei și m-am dus la un ansamblu să învăț să dansez. Bineînțeles, când ai ajuns acasă, mai exact, eu nu te-am trimis în care să mergi să joci și să înveți, nu știu ce, te-am trimis la școală, nu mai mergi la ansamblu. Acea elevă a venit după câțiva ani înainte de a se căsători, Adi, nu vii să mă înveți să joc, uite, mă căsătoresc, nu vreau să mă fac de rușine atunci când voi fi, da, te rog să mă înveți niște pași de dans. Și zic, uite, dacă mama ta ar fi realizat atunci că efortul de o oră, 2 pe zi sau într-o săptămână de 3 ori, uite că nu mai trebuia să vii acum la mine și aveai aceste cunoștințe, le folosești toată viața. Nu e o chestie care, domnule, ai învățat-o și după un timp nu mai folosești. Cu asta rămâi. Deci, să fii în ceatăra este și o chestie existențială în sensul că nu doar că dansezi acolo pe scenă, dar foarte multe lucruri conexe ca să ajungi până acolo le deprinzi. Și apoi, foarte importantă, de exemplu, pentru soliști, este faptul că te obișnuiești cu mulțimile, cu lumea, devii comunicativ. Pentru că, uite, una dintre gravele probleme ale lumii care trăim este exact lipsa de comunicare. Lipsa de comunicare, oamenii nu mai comunică între ei, se închid, se blochează, li groază să exprime în public și atunci iată ce forme ia expresia lor când ajung la că nu mai știu ce să facă. Acum, știu că voi ați umblat în întreaga Europa și ați avut, nu știu câte, le-ați notat măcar spectacolele, măcar... Eu am, de exemplu, o agendă de la biserică în care am și sărbătorile și absolut tot și acea agendă o păstrez de, cred că, prin 2005 sau 2006. Dacă nu mai devreme, în care fiecare an tot mai adaug câte o agendă la locul în care pun. Și atunci pot să urmăresc, de exemplu, să mă uit în timp pe unde am fost în anul respectiv, pentru că este foarte greu să ții minte atâtea evenimente. Mai ales cum aveți voi o cavalcadă întreagă de evenimente. Exact. Și acum câți oameni ai în ceatără?
Deci undeva la 50 de copii cu care lucrez. Ce este foarte important, copiii de pe sate, de exemplu de la Domănești, cu care lucrez, sunt unii la nivelul celor din Carei și îi duc și pe ei cu mine, cei care sunt foarte buni și se țin în continuare de treabă. Asta este iar un avantaj foarte mare, pentru că eu calitatea pe care o fac la Carei o fac și în orice alt loc în care mă duc să lucrez, pentru că nu permit... Lucrez cu aceeași măsură. Da, deci nu permit să fac lucruri mai slabe într-un loc și mai bune, pentru că este amprenta muncii mele și indiferent la ce nivel o fac, încerc să o fac cât mai bine. Tu ești și profesor și probabil că și acest aspect este foarte important. Cât crezi că în munca unui dascăl contează conștiința și caracterul? Este foarte importantă. De ce? Pentru că acel profesor formează caractere. Și în momentul în care tu mergi și predai la elevi, tu îi formezi prin modul tău de a fi și de a comunica cu ei și de a le preda. Este foarte important să poți să le predai, să înțeleagă acei copii ceea ce vrei să predai. Nu numai să te duci la clasă și să-ți faci treaba ca profesor, domnule, am predat lecția, ați înțeles-o bine, n-ați înțeles-o, data viitoare vă ascult și să faci totul mecanic. Dacă nu reușești să transmiți ceva din ceea ce știi, este o problemă. Vreau să te întreb un lucru. Noi am fost împreună, dar am fost 10 ani director la Centrul de Creație în foarte multe locuri. Ce am observat la Ceatăra, spre deosebire de alte formații, calmul, liniștea. Toate ansamblul aproape că nu-i bat, strigă pe ei, unde mergi, unde ce faci, du-te acolo, nu faci bine. Dar eu la Ceatăra nu am văzut lucrul acesta absolut niciodată. Nu te-am văzut rățoindu-te la ei sau strigând sau ieșindu-ți din sărite că ei nu fac cum trebuie sau nu s-au dus undeva. Care e secretul acestei armonii? Secretul este că... Tu nu strigi pe ei, nu se tem. Văd că nu se tem de tine, dar nici nu fac prostii. Nu, pentru că la mine la ansamblu sunt niște reguli foarte simple. Trebuie să asculți când vorbești ceva. Dacă ai probleme de educație, te elimini singur. Deci nu mai poți să recuperezi din cei 7 ani pe care tu nu i-ai avut acasă. Pe care mă să repete. Încerc să mai recuperezi din ei, dar dacă nu se poate, atunci automat, fiind o activitate benevolă, nu vii de musai la mine, vii de plăcere și asta mă interesează, să vină copiii de plăcere. Și atunci când spun ceva, o fac într-un mod calm, pot să îi cert și așa, fără să strig. Ei știu că sunt foarte rar mulțumit de ceea ce facem ca ansamblu. Acest lucru se reflectă și asupra mea, pentru că și eu totdeauna vreau să fiu mai bun în ceea ce fac. Și am zis, dacă perfecționist. Încerc să... Da, altfel nu puteam ajunge aici. Și le zic la copii totdeauna, dacă la mine și în mine mai încape cunoștințe și încap cunoștințe foarte multe, gândiți-vă vouă cât mai încap. Și atunci nu-i... Cearta o fac tot așa, într-un mod calm, pentru că dacă ești din fire... Dojenirea, da. Și, de exemplu, sunt pedepse. Ți-am spus niște lucruri, dacă nu le-ai făcut data viitoare tu... Deci, îți dau un simplu exemplu. Le-am zis, dacă nu se comportă frumos unde mergem, acei care nu se comportă, nu știu care va fi pedeapsa, dar va fi. Și, de exemplu, a fost la o manifestare, copiii tot fugeau, am zis, cei care au fugit peste drum, n-au fost atenți, mergem, venim pe drum, ne-am dus, să zic, la Ocean sau o scuze, că nu-i voi să zic așa, ne-am dus la un supermarket și am zis, tu rămâneți în microbuz sau în autobuz, ceilalți toți merg la cumpărături. Să-ți dai seama, ei au mers cu bani acasă, ei nu au avut pe ce să strice banii, că nu au avut ocazia și asta a fost pedeapsa. Nu trebuie să-i bat, nu trebuie să-i ăsta. Deci sunt pedepse și sunt mult mai eficiente decât violențele fizice, să zic așa. Și atunci eu așa aplic niște metode. Sau altădată le-am zis, unde ne echipăm, vă rog să vă uitați, să rămână spațiu așa cum l-am găsit. Nu vă uitați nimic și curățenie, bineînțeles. Și la un moment dat mă duc să verific, fiind mici, am găsit clopuri, cizme și zic, dacă mai mergem la 10 spectacole, nu mai avem recuzită. Și voi, care v-ați... A cui sunt? Și ridic punga sau un costum. A cui este ăsta? Pac. Tu, acum, toți ceilalți merg și vizitează pe aici, voi doi rămâneți planton la autobuz. Asta este ce pedeapsă mai mare poți să-i dai la un copil să nu-l lasă să meargă, să... De aia pentru că n-a fost el atent.
Și le-am zis, totul constă în, domnule, când vorbesc, fii atent la ce spun, și acum am probleme că, dar domnul Adi, dar când? Și înainte spusesem, zic, n-ai fost atent. Păi da, toată chestia e să fii atent când vorbești, să nu vorbești, pentru că dacă vorbim deodată, ne înțelegem separat. Și după aia mă sunați, îmi trimiteți mesaje, domnul Adi, dar la cât și cum? Și știu că asta nu-mi place, pentru că dacă ești atent, absolut știi tot. Deci ceatără e și o școală. O școală a vieții și le-am spus... învață mult mai multe lucruri decât... De la mine? Nu învață doar să facă niște pași corect sau să cânte un cântecel. Deci eu încerc să învăț să fie niște oameni de succes în viață, indiferent în ce domeniu vor activa, și încerc să transmit niște cunoștințe pe care le mai am, în afară de partea coregrafică ce fac cu ei acolo, niște cunoștințe și abilități de a fi învingători în viață. Că veni vorba, am zis că ne apropiem și poate la 15 ani, dacă o să-i numeri bine, o să ai și să spui, domnule, membru cu numărul 1000 de la Ceatăra, ar fi o chestie cu o pancartă 1000. Sigur, nu toți n-au cum să ajungă toți muzicieni sau o să... Dar cu siguranță că atunci când vor auzi o melodie din Codru, inima lor va tresări, pentru că își vor aminti de frumoasele momente ale vieții. Dar sunt și din aceia care au performat, care au trecut prin școala ta și astăzi au mers, au continuat și acest grup. Din ce învățat. Vorbește-ne despre câțiva dintre foștii tăi discipoli. Așa este, de exemplu, la mine și la noi la ansamblu se pune baza fundației a tot ceea ce poți după aia să construiești. Eu sunt de părere că dacă ai o fundație solidă, totdeauna le zic, dacă aveți bazele sănătoase, pe acea fundație puteți clădi zgârie nori. Este foarte importantă să fie solidă. Aceste cunoștințe care țin de a cânta bine, a avea o ținută pe scenă, a te prezenta bine, a trece de inhibiție, sunt niște lucruri care, dacă le aplici și... Avea discernământul valorii. Da, da. Deci adică să nu cântăm orice. Corect. Și să nu faci compromisuri dacă nu. Noi suntem, nici eu nu fac. De exemplu, am întâlnit la diferite festivaluri. Știm că se fac aranjamente. Eu nu pot să înțeleg acest lucru. Dacă mă cheamă undeva în juriu, domnule, eu nu pot să aleg să știm dinainte premianți. Da, nu, deci nu accept. Mai bine nu mă duc. Și atunci eu le zic, domnule, dacă este un concurs, este așa, locul 1, locul 2, locul 3. Nu 2 de 2, 3 de 3, 4 de... Dom'le, nu le văd rostul. Acel copil care îți 2 pe 2, care e mai bun? Eu sunt mai bun sau ălalt e mai bun? Deci, dom'le, trebuie să te obișnuiești cu competiția. Viața este întreabă competiție. Da. Cei mai buni o să câștige întotdeauna. Din păcate nu întotdeauna, dar dacă continuă, cu siguranță nu pot pierde în toate situațiile, pentru că nu în toate situațiile vor fi acele persoane care să îi faulteze, așa zic. Noi am umblat la festivaluri, n-am făcut niciodată compromis, cu toate că aflasem că cei care au făcut compromis știau înainte cu o zi deja rezultatele și știam că noi vom fi în schemă, dar eu n-am făcut compromisuri. Dom'le, mai bine nu-mi da niciun premiu decât să mi-l dai pe nedrept, pentru că nu mai știu care mi este valoarea. Corect. Și dacă nu știu care mi este valoarea, eu am o problemă pentru că nu știu unde mă situez. Mulți cred că noi, peste tot unde am umblat, am câștigat. Nu este adevărat. Am avut multe festivaluri la care n-am luat nimic. Pe mine totdeauna m-a provocat să muncesc mai mult. Dom'le, n-am luat nimic, înseamnă că este ceva problemă la mine, înseamnă că trebuie să mai repet, înseamnă că trebuie să fiu atent la mai... Da? Exact, deci totdeauna am lucrat în plus ca să am mai mare valoare. Și festivalurile de obicei sunt, cum să spun, locul în care ți se evaluează valoarea la acel moment și la acea interpretare, pentru că poți să prinzi o zi bună sau poți să prinzi o zi mai puțin bună. Corect. Dar se evaluează ceea ce ai produs tu în acel moment. Avem câteva premii în țară, este adevărat, dar... Deci nu trăim din victoriile anterioare, ci de prestația de moment. Acelei clipe. Da, pentru că aia se evaluează, Și, bine, câștigând niște premii destul de importante, zic, în țară, la un moment dat tot nu eram eu foarte liniștit și în 2005 am fost într-un turneu în Anglia cu un ansamblu din Cluj, noi eram de fapt muzicieni pentru acel ansamblu și acolo, fără să vrem, deci nouă ni s-au întâmplat foarte multe lucruri că nu ni le-am dorit, dar au venit niște satisfacții pe care nu te-ai așteptat și nici nu te-ai pregătit pentru ele. La acel festival noi eram muzicieni, cântam pentru ei, aveam repertoriu, dar
doamna respectivă a zis, hai să concurați și voi la categoria voastră de grup instrumental folcloric. N-am pus prea mult accent pe acel festival, am zis, domnule, hai să facem într-un studio repede un material, să-l trimitem, să zică că n-am făcut. Am zis, nici nu l-am corectat, au fost niște mici scăpări, așa a mers acel material. Am aflat că am trecut de o preselecție audio. Englezii, ca să se asigure că nu cântă unii pe material și alții o să vină, au mai vrut să vadă odată acele producții, acele reprezentații care au trecut de primul material audio. Și bineînțeles, atunci când am văzut, era un festival internațional la 59-a ediție, ca idee, să-ți dai seama, patronat de Prințul Charles, deci o chestie extrem de foarte, serioasă. la nivel mondial, cam putem zice olimpiadă în folclor. Noi când am văzut acolo câtă diversitate de folclor, câți artiști foarte buni, am zis, dom'le, noi șanse nu prea avem aici, da, hai să horim. Și la un moment dat am trecut și de acea preselecție și am intrat în concurs. Deci să vă dați seama, din 40 de formații din toată lumea, s-au ales 4 care au intrat în concurs. Și era un concurs de gală, pentru că s-a ținut seara, era un cort, eu încă n-am mai cântat niciodată într-o sală în care să fie, de fapt, nu era construită, dar era un cort imens de 4.000 de locuri. De scaun. Deci 4.000 de locuri. Noi am rămas afiși când am văzut atâta lume. Că în timpul zilei erau... Și oamenii avizați acolo, da. Deci fiind un spectacol de gală, între fiecare formație dintre cele 4 evoluau câte 2 ansambluri din țări diferite. Deci era o coloritură de costume, de folclor, de nu adevărat. Și când am văzut noi cu cine concurăm, am zis, domnule, pe noi n-avem nicio șansă. Era un taraf tot așa autentic, tradițional, dar numai din profesori din Turcia. Zic, domnule, iată-ți profesori, noi nici conservatori n-aveam nimic, în fine. Era un băiat din Rusia, foarte tehnic la balalaică, deci zici că era mitralier, așa îi umblau mâinile. Și mai era un copil de 8 ani din Coreea, care cânta la un țambal acustic, foarte expresiv, foarte... Le-am zis la frați, știi ce, noi să horim bine, să ne facem de cacao cu ce cântăm și apoi în rest, ce a fi. Și am avut o surpriză la care nu ne-am așteptat, nu am câștigat acea competiție. Și pentru noi acel moment a fost, așa pentru mine, momentul în care am zis că avea un pic de valoare. Un pic. Vedeți că în viață nu doar necazurile și nenorocirile te pot lua pe neașteptate, ci și bucuria și fericirea. Și probabil că pentru noi, profanii, cei care nu știu să cântăm la niciun instrument, poate că este greu de înțeles ce sentimente și ce paletă de senzații are un om care știe că în arcușul lui, în degetele lui, stă o stare de bucurie pe care ți-o poate transmite. Și cred că lucrurile acestea nu se pot plăti cu bani în lumea asta. Nu este cum să le plătești cu bani. Acele sentimente pe care le transmiți și pe care lumea le și primește, pentru că eu zic de multe ori, un artist, dacă nu reușește să transmită emoție, nu are ce căuta pe scenă. Tu trebuie să transmiți ceva când duci pe scenă. Le zic și la copii, urcați pe scenă cu zâmbetul pe buză, indiferent de ce necazuri ați avea, pentru că nimeni nu vine să vadă un spectacol și să vadă o figură tristă. Deci să știi că în multe ansambluri, știi ce observ, și în anii ăștia, cu totuși 10 ani am fost în miezul lor, copii triști, inexpresivi. Alții dansează și rod gumă. Este cel mai urât lucru. Da. Este cel mai urât lucru să... Se vede că parcă ar dansa cu picioarele altora, chiar cei care dansează bine. Deci nu li s-a deșteptat sâmburele interior, pe care l-au cu siguranță toți, de trăire artistică. Pe una e să faci o prestație, da? Prestări, servicii artistice, și alta e să spui, dom'le, am o trăire artistică. Acum vreau să rememorez o chestie de acum 10 ani. Nu știu dacă îți mai amintești. Tocmai ajunsesem eu director la Centrul de Creație. Și prima mea semnătură, te rog să reții, a fost pentru tine. Mergeai la ceva concurs și îți trebuia avizul instituției. Da. Și ai mers acolo la colegi și am spus să văd și eu despre cine e vorba. Da, ai spus, mergea la un concurs în țară,
Deci ce-ți povestesc se întâmpla în aprilie 2005. Au trecut mai bine de 10 ani de atunci. Și după ce ai plecat, zic, dar cine e copilul ăsta? Păi zice, ăsta nu e copil. Păi, nu, cine e elevul ăsta? Păi zice, nu, e deja un matur. Da. Și când mi-au zis că, domnule, stai un pic, că nu e chiar copil, că în 2005 deja aveai o vârstă. Da. Și cred că și faptul că trăiești în lumea aceea privilegiată, cu chinuri și sacrificii, dar totuși privilegiată, cred că îți asigură și ție un tonus, o stare de tinerețe perpetuă, pentru că lucrând cu tinerii tot timpul, lucrând cu copiii, empatizând cu ei, pentru că dacă nu e nimeni în lumea asta, și acum dacă tu cineva știe, tu știi, nu te simte mai bine că ești fals decât un copil. Corect. Pe un copil nu poți să-l păcălești niciodată că ți-i drag de el sau numai te prefaci sau totul e la nivelul epidermic. Nu știe, nu o judecă, dar o simte. Simte, corect. Și mă gândesc că, uite, în 10 ani am fost, îmi amintesc apoi la aniversarea voastră de 10 ani de ansamblu. Da. Care a fost acolo la Castel, în curte, da, în curtea Castelului. Am fost în Ungaria de nu știu câte ori, la comunitățile românești am fost de mai multe ori împreună și mi-am o chestiune pe care am avut-o cu consulul general de la Diulă, domnul Fodoreanu, care mi-e prieten mie de mult, că e din Zalău. Am mers, zice, măi, nu poți să vii să-mi aduci ceva autentic, ceva, că tare le place la românii de aici să le aduci muzică românească și, domnule, ducem ceatră. Bun. Mai vine un eveniment, mă sună Joe. Joe ce? Măi, nu mai poți să vii, dar hai mă tot cu ansamblul ăla, că lumea tare le place și vor să-i vadă. Bun, mă mai duc o dată cu ceatră. Peste un an, Joe nu mai era consul la Diulă, era consul general la Szeged. Și măi, zice, acum eu spun o treabă, dar te rog, nu mi-o lua nume de rău. Nu poți să aduci tot ceatăra. O zic, măi, acum hai să mai aduc și altceva. Nu, zice, de pe ăia, că lumea au spus că de aude pe aia li se ridică părul pe piele, zice, și numai pe ei îi vor și pe ei vor să-i audă. Zice, și acum spun sincer, și mie tot ei îmi plac. Și să te duci de nu știu câte ori cu același ansamblu și lumea, comunitatea românească din Ungaria, în cazul acesta, să spună că tot pe ei îi vor, atunci m-am gândit că, domnule, ia uite că vorba ta, nu trebuie să te pui bine cu nimeni. Corect. Să te pui bine, să zâmbești, să râzi, că doar dar chema să-ți faci relații, să mecanismele, să ungi roțile și ce se întâmplă în lumea asta balcanică și a muzicii populare, unde sunt o grămadă de impostori și o grămadă de inși pe care eu i-a sugruma cu cea mai mare plăcere, numai să nu mai cânte în viața lor. Știi că duc un război cu impostura și de aia mulți nici nu, când mă văd, se negresc la față, dar bine fac. Pentru că trebuie cineva să-i și pună acolo unde el este locul, nici într-un caz pe scenă. Și eu să știi că mi-am făcut din asta o profesiune de credință de a nu încuraja impostura, non-valoarea, falsul. Și aici, fără să vreți, voi ați fost aliații mei și am că în anii aceștia mulți, toate întâlnirile mele personale cu ceatăra au fost niște întâlniri ale bucuriei și ale prieteniei. Și sunt convins că așa cum v-ați comportat cu mine, cu siguranță că v-ați comportat cu toată lumea, pentru că eu despre ceatăra niciodată, nici de cei mai negri în cerul gurii, care nu știu decât să bârfească și să vorbească de rău pe toată lumea, nu am auzit, nici măcar ăia n-au putut să spună un cuvânt rău despre voi și eu mă bucur că sunteți așa cum sunteți, că faceți lucruri adevărate pentru satul mare și duceți numele acestui județ și mai ales numele, dar spiritul. Și oamenii, și cei din Anglia, și cei din Elveția, din Germania, din Franța și pe unde ați mai umblat, Italia,
au avut posibilitatea să vadă ce avem noi mai valoros, ce avem noi în miez. Poți să-mi spui, în afară de acest moment de la Londra, care cred că a fost momentul solar al vieții voastre, oameni buni, câți dintre noi, și dumneavoastră, și eu pot să mă întreb, care a fost momentul solar al vieții noastre, când am simțit acea bucurie uriașă, poate ca și cea pe care a simțit-o Beethoven când a cântat, că vorbeam de Odă Bucurie, care e imnul Europei, știi? Te-a spus când s-a dus să dirigeze orchestra. Înainte de a începe Odă Bucurie a spus: de acum înainte, muzica lumii nu va mai fi niciodată cum a fost. Deci el a pus, și atunci simți frenezia și bucuria aceea uriașă. Și în vremurile acestea care le trăim de tulburare, de instabilitate, de frica zilei de mâine, eu cred că arta, și în special muzica, cred că este o terapie extrem de eficientă, o lume în care te scufunzi și începi să rezonezi cu acele sunete venite prin aceste instrumente arhaice din sonul esențial al lumii, din primul sunet al lumii, care poate să mai aude în cosmos. Și din sunetul acela uriaș de la facerea lumii, niște oameni virtuoși au scos nectarul și frumusețea. Poate pare peripatetic acum, dar nu mi-e felul, dar să știi că de câte ori v-am văzut și v-am văzut de sute de ori, întotdeauna am simțit că intru în starea de grație a ființei, în echilibrul meu de normalitate care rezona cu acea muzică adevărată. Pentru că voi faceți muzică adevărată. Adi, știu că ai o viață, cum ai spus, foarte, foarte încărcată și cred că nici n-ai putea trăi fără asta. Și asta e mare lucru. Degeaba ai spus că mai ai 2 pregătiri în afară de asta. Nu cred că ai putea vreodată să pui ceatera, și să stabilim cu ceatera. În oaș este ceteră. Corect. Și în Codru este ceatără. Că deja ceatăra e atât de cunoscută că am auzit mergând cineva în Oaș spunând: dar scoate măi ceatăra aia. Dar aia nu, că la nu zice ceatără, la zice ceteră. Deci ceatăra a ajuns dintr-un nume cu renume și un cuvânt uzual. Uite, ne apropiem de finalul acestei emisiuni, care a fost senină ca și muzica voastră. Aș dori să televiziunea noastră se prinde și în Careș, și în întreg județul, și într-o parte din Maramureș, mai ales în partea de Codru a Maramureșului, și asta este important, să transmit oamenilor care ne urmăresc acum un mesaj pe care crezi tu că ar trebui să le spui celor care ne privesc acum. Pentru că mesajele tale, în general, sunt cele fără de cuvinte. Ei, acum te rog să pui în cuvinte ceea ce le transmiți prin braci. Eu, cum să spun, nu sunt un foarte bun orator, dar înainte de a spune ceva pentru spectator, aș vrea să mulțumesc, în primul rând ție, pentru că m-ai invitat aici. Vreau să-ți mulțumesc pentru sprijinul pe care ne l-ai acordat și l-ai avut pentru noi totdeauna de când ai fost la Centru de Creație. Vreau să le mulțumesc celor de la conducerea județului pe care ori de câte ori am solicitat un ajutor, ne-au ajutat, pentru că contează foarte mult, așa cum spuneam, că toate deplasările noastre sunt gratis pentru copii. Asta înseamnă că de undeva eu trebuie să fac rost de bani ca să putem să facem. Și mă bucur că am oameni, de exemplu, firme și prieteni care au companii și mă sună: Adi, hai să-ți dau niște bani. Dar eu n-am cerut, nici mă duc să cer. Eu foarte rar mă duc numai când nu am altă soluție și acest lucru oamenii îl știu și vin: Adi, hai că vreau să te sponsorizez, să te ajut, pentru că vreau să sprijin ceea ce faci tu. Asta pentru mine este un lucru foarte mare. Mai ales în ziua de azi. Da. Deci eu nu mă duc să
cer de la nimeni nimic, mă bucur, Adi, hai, uite, știu că ai nevoie și dacă pot să te ajut cu, uite, atâta pot să-ți dau, e ok. Eu totdeauna zic, oricât puteți da, gândiți-vă că sprijiniți ceea ce fac eu. Am să găsesc soluții totdeauna ca să facem de undeva rost, ca să putem să facem ceea ce vrem, dar vreau să țin la acest lucru, să mulțumesc tuturor celor care ne ajută și ne sprijină. Din partea mea ca și artist, ce să vă spun, eu cânt acolo doar la braci, după cum ați văzut în formație și nu ies eu foarte mult în față, îi scot pe copii, dar sunt într-un loc în care controlez totul ca și dinamică, ca și tot ce se întâmplă pe scenă, pentru că sunt acolo ca și motor. Lângă Gordon, noi doi acolo ținem tot ceea ce trebuie să facem. Ești un fel de dirijor a tot ce se întâmplă pe scenă dirijor și activ. nu știe asta. Da, și ce e foarte important, de exemplu, noi nu avem un lider în față care stă și dă. Noi din semne ne înțelegem tot ceea ce facem pe scenă și indiferent că sunt dansatori sau soliști sau muzicanți, din priviri deja ne înțelegem ceea ce vreau să spun, fără să vociferez. Copiii deja înțeleg ceea ce trebuie să facă. Asta este un lucru extraordinar și acest lucru l-au observat cei din Anglia când am fost. Zicea președintele juriului, care era un elvețian, erau 3 specialiști, deci la asemenea festival numai specialiștii își dau cu părerea, nu primari, sponsori, jurnaliști, deci doar specialiști. Și zicea, ce mi-a plăcut foarte mult la acel festival, că s-au spus niște lucruri după concurs. Și acel elvețian zicea, domnule, de 25 de ani, deci la acel moment, eu n-am întâlnit o formație care să sune așa compact în toată lumea unde am umblat. Deci fără dizarmonie. Deci nu să iasă un instrument mai tare decât celălalt. Sau, pentru că, de exemplu, dacă aduci 3 muzicieni foarte buni și pui la oaltă, nu o să sune așa compact ca și o formație care cântă numai împreună. Fiecare poate să fie bun în felul lui, dar să te poți sincroniza și să te simți, asta înseamnă să muncești mult împreună. Rezonezi. Și când lucrezi doar așa, deci noi cântăm împreună, foarte rar cântăm și cu alții. În rest, noi așa facem repetițiile și asta au observat acei oameni din juriu și au apreciat foarte mult și ceea ce am făcut, dar și cum am făcut acel lucru. Dragi oameni buni, emisiunea noastră se termină aici și cred că Adi a pus degetul pe rană, poate pe rana depresiilor și a frustrărilor și a neîmplinirilor noastre și eu vă spun că un medicament mai bun decât să ascultați, dacă aveți un CD sau ne spune Adi de unde să mai facem rost de un CD cu muzica pe care ei o cântă, și o găsiți și pe internet, cu siguranță. Se găsește și pe internet, da. Eu vă propun asta. În ceasurile de cumpănă, în ceasurile de tristețe, ascultați o dată, de 2 ori, de 3 ori Danțul Mare și cu siguranță că sufletul vostru, nu ochii voștri, vor vedea lumea altfel. Eu vă doresc o noapte bună și gândiți-vă că atâta vreme cât sunt oameni ca Adi Pașca, cu siguranță că folclorul este pe mâini bune și viitorul, așa cum zice o reclamă, va suna bine. Noapte bună!